Dacă vrei un abdomen plat, stai departe de aceste 6 alimente pe care le consumi în fiecare zi. Vrei să ai un abdomen plat? Nimic mai simplu, nu trebuie decât să urmezi sfaturile pe care le vom oferi în acest articol și să bei multă apă. Alimentația are un rol crucial pentru cei care vor să scape de grăsimea din jurul abdomenului, dar nu numai. Iată care sunt alimentele pe care trebuie să le evitați. 1. Luați vabio de la produsele lactate. Laptele este un aliment sănătos, însă poate provoca gaze în stomac și balonare. Dacă îți plac foarte mult produsele lactate, îți recomandăm să optezi pentru iaurt, în loc de lapte. 2. Fără alimente procesate, cafea, alcool și zahăr rafinat. Fă un efort și renunță la cafea și alcool dacă vrei să ai un abdomen plat. Alimentele procesate nu numai că sunt nesănătoase, însă și îngrașă și de aceea ai grăsime abdominală. Zahărul rafinat este cel mai periculos. Renunță la toate acestea. 3. Reduc consumul de sare. Sigur, sarea oferă gust. Dar știai că excesul de sare duce la retenția de apă în organism? Consumă, așadar, sare cu moderație. 4. Condimentele picante. Condimentele picante afectează digestia și conduc la acumularea grăsimii în jurul abdomenului. 5. Renunță la carbohidrați. Carbohidrații întârzie procesul de pierdere în greutate. Renunță la paste, pâine și dulciuri și optează pentru alimentele care sunt bogate în proteine. 6. Consumă cât mai multe fructe. Fructele sunt foarte sănătoase, însă trebuie să știi pe care să le consumi. Merele și perele provoacă aciditate și încetinesc metabolismul. Este mai bine să consumi citrice dacă vrei să scapi cât mai repede de grăsimea abdominală. Alte sfaturi utile dacă vreți să reduceți grăsimea abdominală. Ceaiul verde, afinele și exercițiile fizice sunt principalele arme de luptă împotriva grăsimii abdominale, care chiar au șanse de succes. De ce mâncărurile fast food se pun pe burtică? Multe dintre preparatele fast food sunt bogate în calorii, conțin multe grăsimi, multă sare și sunt, adesea, mâncate în cantități mari. Toate aceste 4 elemente transformă produsele fast food în principalii prieteni ai grăsimii abdominale. Nu scapi de burtică dacă bei sucuri light. Potrivit Asociației Americane a Inimii, băuturile răcoritoare și alte băuturi îndulcite cu zahăr reprezintă sursa numărul 1 de zahăr din alimentația fiecăruia. Zahărul adăugat pentru îndulcire înseamnă mai multe calorii, care ajung inevitabil în organism. Chiar dacă au apărut numeroase variante light pentru fiecare băutură răcoritoare, nici acestea nu ne feresc de îngrășare. Motivul: chiar dacă în sucurile light nu introduc zahăr sau diverse forme de zahăruri, producătorii le îndulcesc folosind îndulcitori artificiali, chiar mai periculoși decât zahărul în sine. Acești îndulcitori artificiali acționează asupra creierului și alterează funcțiile metabolice, proces ce se manifestă printr-o poftă tot mai mare și mai mare de dulce. Bărbații tind să depună mai multă grăsime în zona abdomenului decât femeile. Depozitele de grăsime abdominală ale bărbaților sunt cantitativ mai mari decât ale femeilor. Astfel că un bărbat riscă mai mult să dezvolte burtă de bere decât o femeie, în primul rând din cauza diferențelor hormonale dintre cele două sexe. Înainte de vârsta de 40 de ani, femeile tind să depoziteze grăsime pe șolduri, pe coapse și pe fund. După 40 de ani, când nivelul de estrogen începe să scadă, grăsimea se redistribuie și ajunge pe abdomen. Abdomenele nu te scapă de burtică. Persoanele care vor să scape de grăsimea din jurul abdomenului prin sport aleg, de regulă, abdomenele ca exerciții fizice pentru eliminarea țesutului adipos excesiv. Dar abdomenele, indiferent de modul de realizare, nu combat în sine grăsimea de la burtă, ci doar întăresc masa musculară abdominală. Cel mai bun mod de a scăpa de burtică sunt exercițiile fizice aerobe, precum joggingul, înotul, ciclismul. Mai exact, nu neapărat cele care îți forțează o singură grupă de mușchi din corp, ci cele care îți cresc ritmul bătăilor inimii și te fac să transpiri excesiv. Sănătate. Pentru o sănătate de fier, cel puțin 30 de minute de mișcare sunt aur curat și ajută să eliminăm și burtica despre care spuneam în articol. Abonați-vă, apreciați și distribuiți.